Hello everyone, bună tuturor! Today's video is going to be in Romanian, so if you want to watch this video, please make sure to press the CC button for English subtitles. Deci, am ales să fac acest videoclip în limba română, deoarece subiectul pe care îl voi aborda, cred că este mult mai relevant în limba română decât în limba engleză. Așadar, recent am primit o întrebare legată despre dinții mei. Și cineva m-a întrebat dacă am purtat aparat dentar. Să răspund la această întrebare, da, am avut aparat dentar și în videoclipul de astăzi vă voi spune tot despre experiența mea cu aparatul dentar în Anglia. Deci, să începem cu începutul. De ce mi-am pus aparat dentar? Este o poveste destul de lungă, dar voi încerca să o scurtez pe cât de mult posibil și totul a început în clasa a 8-a, sfârșitul clasei a 8-a, începutul clasei a 9-a, când am mers la dentist și am avut scoase două măseluțe. Da, două. Și după ce mi-am scos aceste măsele, dentistul m-a sfătuit să mă interesez și să îmi înlocuiesc aceste două măsele. Eu, neștiind foarte multe, dentistul nu m-a sfătuit, am rămas așa. Și ce s-a întâmplat în timp este că dinții mei, toți, sau aproape toți, dinții din față, au început să migreze și s-au distanțat între ei, lăsând un spațiu destul de evident între dinți. Și bineînțeles, acest lucru nu s-a întâmplat peste noapte, totul s-a întâmplat în timp, dar practic am rămas cu aceste spații destul de evidente între dinți, care la început nu m-au deranjat, dar cu trecerea timpului au devenit din ce în ce mai evidente, deoarece dinții continuau să migreze și spațiile deveneau din ce în ce mai evidente. Când m-am hotărât să-mi pun aparat dentar, eram aici în Anglia, și am început să caut pe internet informații despre prețuri, despre demers, despre toate lucrurile legate de aparat dentar. Și am fost foarte, foarte șocată de prețuri. Vreau să spun că prețurile sunt mult mai ridicate aici decât în România și nu mă așteptam să fie chiar atât de mult. Dar știam pe cineva la o clinică de ortodonție și am spus voi merge să cer prețurile direct la ei, deoarece pe internet prețurile variau foarte mult de la clinică la clinică. Așadar, am făcut o programare, m-am dus și mi-au spus că da, într-adevăr am nevoie de aparat dentar, deoarece eventual dinții mei se vor muta, se vor mișca mult mai mult și voi ajunge să am dinții oarecum într-o parte. Și atunci am zis că da, garantat vreau aparat dentar, dar mi-au dat un pliant cu prețurile lor și prețurile variau, deoarece aveau diferite tratamente pe care le ofereau, dar cel mai ieftin preț pentru aparat dentar sus și jos a fost 2700 de lire, dacă nu mă înșel, și am fost foarte șocată, nu mi-a venit să cred. Deci, da, un aparat dentar metalic era 2700 de lire și când mi l-am pus eu în februarie 2015, aveau ceva oferte și mi-au dat 10% discount, dacă nu mă înșel, lăsându-mă cu un cost final de aproximativ 2400 de lire. Da, să spunem 2400 de lire. Dar un lucru foarte bun și care m-a încântat foarte, foarte tare a fost că în acești 2400 de lire a fost inclus tot. Și când spun tot, mă refer la radiografii, dacă ai nevoie de radiografii, eu am avut nevoie, până la consultațiile lunare, care la mine n-au fost în fiecare lună, la mine au fost mai mult o dată la 6-8 săptămâni și 2 ani de tratament gratis după ce îți dau jos aparatul dentar, plus gutierele, toate gutierele de care ai nevoie în acești 2 ani. Și da, m-a încântat acest lucru deoarece însemna că pe lângă cei 2400 de lire nu voi mai avea niciun cost adițional. Știu că în România plătești aparatul dentar inițial și apoi trebuie să plătești consultațiile lunare și gutierele de la sfârșit, dar tot nu ajungi la 2400 de lire. Acum depinde de câți ani vei purta aparatul dentar, pentru că dacă ai porți aparatul dentar 4 ani de zile și mergi în fiecare lună și plătești consultațiile lunare, atunci da, poate ajungi destul de aproape de acei bani. Și am observat că din ce în ce mai mulți oameni în România au început să poarte aparat dentar,
ceea ce mă încântă, deoarece aparatul dentar obișnuia să fie un lucru destul de înfricoșător pentru foarte, foarte mulți. Când eram eu în liceu, probabil, sau în școala generală, dacă aveai aparat dentar, erai un ciudat, o ciudată și lumea râdea de tine, dar acum cred că este mai mult un lucru normal și cred că lumea s-a mai deșteptat așa un pic și înțelege că a purta un aparat dentar nu este un lucru rușinos, dar un lucru bun, pentru că înseamnă că dai atenție danturii tale. La mine totul s-a întâmplat foarte rapid. Mi-am pus aparatul dentar în februarie 2015 și în februarie 2016 mi l-a dat jos. Într-un an de zile dantura mea a fost perfectă, ceea ce m-a bucurat așa de mult, deoarece nu a trebuit să stau cu aparatul dentar mai mult decât era necesar sau să stau cu aparatul dentar 2 ani sau poate chiar mai mult. Știu că sunt alți oameni care au un caz mai complicat decât al meu, care au nevoie de un tratament mai îndelungat. Și nu știu cum se desfășoară lucrurile în România, dar aici bănuiesc că ei încearcă să grăbească procesul într-o oarecare măsură, nu într-un sens rău, dar dacă vă gândiți că tu plătești, să zicem, 2400 de lire pentru tot tratamentul și în acest tratament este inclus fiecare consultație lunară sau odată la 6 săptămâni sau odată la 8 săptămâni, dacă ei ar lungi tratamentul pentru, să spunem, 4 ani de zile, lor nu le-ar mai intra niciun ban în buzunar de la tine în acești 4 ani de zile. Deci, clar că pentru ei este mai benefic să te mulțumească pe tine și să termine tratamentul cât mai repede, dar în același timp este benefic și pentru ei. Și acum aș vrea să împărtășesc cu voi lucrurile care poate nimeni nu vi le spune înainte să vă puneți aparat dentar, poate le aflați în cursul tratamentului sau poate nu le aflați decât la final. Așadar, cel mai important lucru din punctul meu de vedere este cutiera. Am știut și medicul meu mi-a spus că voi avea nevoie de cutieră și va trebui să port cutiera la sfârșitul tratamentului. Ceea ce nu am știut eu a fost că acea cutieră va trebui să o port tot timpul pentru tot restul vieții mele. Am crezut că va trebui să port cutiera 2 ani de zile și apoi gata, nu va trebui să port cutiera deloc. Dar nu, cutiera aceea va trebui să o port pentru tot restul vieții. Și motivul este că după ce termin tratamentul, dinții tăi au memorie și vor să, da, știu, memorie și vor să se mute în poziția de unde au plecat. Și atunci, dacă tu nu porți cutiera în fiecare seară, cu timpul dinții tăi se vor mișca, vor migra și vor ajunge în poziția inițială. Nu poți stresa de ajuns de mult cât de importantă este cutiera. Dacă medicul v-a dat cutieră, vă rog frumos, purtați-o, cel puțin în primii 2, 3, 4 ani de zile, purtați-o în fiecare seară. Este foarte important. Dacă voi nu purtați cutiera, dinții se vor mișca, cutiera nu va mai fi bună și apoi va trebui să mergeți să comandați altă cutieră și ce se poate întâmpla în cel mai rău caz, dinții vor ajunge în aceeași poziție din care au plecat și atunci toți acei bani pe care i-ați investit în aparat dentar vor fi aruncați pe fereastră. Eu sunt foarte, foarte strictă cu cutiera mea și o port în fiecare seară. Am deja 2 ani de zile de când mi-am dat aparatul dentar jos și în fiecare seară, încă și acum, port cutiera cu strictețe. Și eu, pe lângă cutiera mobilă, care o dau jos dimineața și o pun seara, am și o cutieră fixă care se lipește pe interiorul dinților. Nu știu dacă în România se face așa, nu știu dacă medicii din România, dentiștii din România practică această metodă, dar practic am o strâmbuliță mică pe interiorul dinților, jos și sus, care este lipită cu niște lipici, bănuiesc, dentar și acea strâmbuliță ajută să-mi țină dinții în loc și să nu se miște. Ceea ce este foarte bine. La început a fost foarte, foarte, foarte incomod, dar este foarte bine deoarece dinții mei au mai puține șanse să se miște decât dacă nu aș fi avut acea strâmbuliță lipită pe interiorul dinților. Al doilea lucru foarte important din punctul meu de vedere și poate nimeni nu menționează acest lucru, dar înainte să vă puneți aparatul dentar, mergeți la un control stomatologic. Este foarte, foarte important ca toate carile să fie plombate, să nu aveți piatre pe dinți, deoarece este mult, mult mai greu să se lucreze pe dinții voștri când aveți aparatul dentar.
dacă mergeți la control înainte de aparat dentar, înainte să vă puneți aparat dentar, evitați toate aceste lucruri, evitați să fie complicații mai târziu și așa mai departe. Al treilea lucru care poate nimeni nu menționează înainte să vă puneți aparat dentar este că nu veți mai putea folosi ața dentară. Da. Deci ața dentară iese din peisaj. Dar sunt alte soluții. Eu foloseam o periuță foarte, foarte mică, nu am una aici, dar foloseam o periuță foarte, foarte mică, recomandată de dentist, era foarte subțire și nu făcea o treabă la fel de bună ca ața dentară, dar reușea să mă curăț printre dinți și printre bracketurile aparatului dentar. Voi pune o poză aici cu acea periuță mică în caz că sunteți curioși cum arată. Bănuiesc că știți, dar în caz că sunteți curioși cum arată, voi pune o poză a acelei periuțe aici. Un alt lucru despre care foarte multe lume evită să vorbească este durerea. Da, eu m-am așteptat la un anumit grad de durere când mi-am pus aparatul dentar, dar nu m-am așteptat la gradul ăla de durere, adică a fost mult mai dureros decât m-am așteptat eu. Și nu pot să spun că a fost o durere insuportabilă, am suportat-o, dar ce m-a deranjat pe mine foarte mult a fost faptul că nu mai puteam mânca. Adică primele 2 săptămâni după ce mi-am pus aparatul dentar am trăit pe supe și iaurturi. Deci mâncăruri care nu trebuie mestecate. Și să nu mai spun faptul că după ce m-am obișnuit cu durerea, a trebuit să merg la ajustat. Și după ajustat, iară, încă vreo 3-4 zile a trebuit să mă obișnuiesc din nou cu durerea, deoarece a fost dureros. Dar vreau să spun că pentru mine, cel puțin, la ajustare, durerea nu a fost la fel de intensă nu a fost la fel de intensă ca atunci când mi l-au pus prima dată. Deci a fost mult, mult mai suportabilă durerea la fiecare ajustare, pentru mine, cel puțin. Și alt lucru pe care l-am aflat când mi-am pus aparat dentar a fost că nimănui nu i-a păsat că eu mi-am pus aparat dentar, adică mă așteptam ca lumea să se holbeze sau să arate cu degetul, să mă facă să mă simt incomod. Dar nu, nimănui nu i-a păsat că eu mi-am pus aparat dentar. Sper din toată inima să fie și în România la fel și lumea să nu creeze un mare tam-tam pentru că cineva și-a pus aparat dentar, dar aici nimănui nu-i pasă. Adică primeam întrebări în legătură cu aparatul meu dentar, mă întreba lumea de ce ți-ai pus aparat dentar sau chestii de genul, dar nu să mă facă să mă simt incomod din cauza aparatului meu dentar. Acest lucru mă face să râd, dar când am avut aparatul dentar, buzele mele erau mai mari, adică din cauza că pe dinții mei se afla ceva, buzele mele erau un pic mai proeminente. Și da, nu m-a deranjat acest lucru, dar s-ar putea că în momentul în care îți pui aparat dentar, buzele tale să fie un pic mai proeminente. Am lăsat acest lucru pentru final și cred că dentistul vostru deja v-a zăpăcit cu acest lucru, dar asigurați-vă că vă spălați pe dinți. Este foarte important. Gândiți-vă că aveți niște chestii micuțe, bracketurile pe dinți, și acele chestii acopere dintele, adică acea parte a dintelui este protejată. Dacă voi nu vă spălați pe dinți, în momentul când acele bracketuri vor fi luate de pe dinți, veți avea niște pete albe în locul în care au fost acele bracketuri și restul dinților vor fi discolorați, călbui și așa mai departe. Deci spălați-vă pe dinți, este foarte, foarte, foarte important. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să-i dați un like, nu uitați să vă abonați, postez videoclipuri în fiecare săptămână. De asemenea, dacă v-a plăcut acest videoclip în română și vreți să postez și alte videoclipuri în română, scrieți-mi în comentarii și voi încerca pe cât de mult posibil să fac și alte videoclipuri în română. Și comentați și spuneți-mi dacă ați avut aparat dentar și experiența voastră cu aparatul dentar, dacă aveți de gând să vă puneți aparat dentar. Sunt foarte, foarte curioasă să citesc comentariile și experiențele voastre. Și cam atât am avut pentru voi astăzi. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. La revedere!